Aici ne împărțim în catolici, în ortodoxi, în pentecostali, în sâmbătari, în baptiști, în ce vreți dumneavoastră. Acolo să ne împărțim în două. Veniți binecuvântații Tatălui meu, sau plecați de la mine blestemaților, pentru că pruncul din Nesle va fi judecătorul de pe tron. Pentru că între timp pruncul a crescut mare. Este Domnul domnilor și împăratul împăraților. Și nimeni nu poate să-l bajocorească cu succes. Ce-i inima ta în seara aceasta, Ioesle? Vino și te naște aici la mine, Nesle. Nu-ți dau numai camera asta, fie casa toată ta, toate cheile tale. E mai bine să locuiești cu chirie la Dumnezeu decât să fii proprietar pe iad.